Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi am revenit cu Poppy Playtime, dar nu este chapter 1, ci chapter 2. Deci, hai să dăm pe play. Deci vedeți foarte bine chapter 2 pe telefon. Ceva foarte fain. Hai să dăm pe New Game. New Game. Ok, o să dăm skip pentru că toată lumea știe povestea, nu ne interesează. Așa, dăm skip. Așa. Asta e Bra. Bra, nu pot să dau skip. Bra. With Playtime Co's patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? Mama, am uitat să râd. Să dau mai... Bro, sincer, am uitat să râd la gluma asta. Bă, dar mă enervează că nu pot să dau skip. Acum, dacă nu vă interesează ăsta, dați skip pentru că poate unii vor să afle și na, eu filmez Poppy Playtime Chapter 2. Ok. Nu uitați de butonașul de like și subscribe pentru că mă chinui să fac aceste episoade și este greu și m-ar ajuta foarte mult. O să fac și cu chapter 6, dar aștept să se lanseze. Uitați, aici este yeah. Uitați, aici o ieșit de aici. Acum putem să și... Mamă, câtă viteză! Dăm speedrun direct. Ok, deci intrăm aici. Sincer, nu mai știu atât de bine. Aici trebuie să mergem? Cred. Bine, ce bine m-am dus. Excelent. Ce... Oh my god, trebuie să mor pe ăsta. Ok, a fost mai ușor. Dăm așa. Bro, nu mă ridică. Nu mă ridică. Dăm. Așa. Și așa. Așa? Nu așa, man. Deci trebuie din prima, ok. O să mă chinui la asta. Oh, ia mamă și cât mă... Ok, Huggy. Cred că trebuie să intrăm aici. Tragi. Oare putem? Puteam să le împing așa. Ok, asta seamănă cu ușa de la floarea de la Poppy. O să vă las în descriere primul episod. Uitați, aici avem inventory. Uitați cheia. Atât avem. Ok. Poate o să fie altceva. Am ce mai sper. Ok, aici lăsăm să vorbească singur. Ce-mi place e că e foarte multă viteză și da. Aici oare trebuie să intrăm? Da, uitați asta. Trebuie să trag. Nu. Acolo? Nu.
Uite o casetă. Uite aici. Trebuie să punem aici. Hai să vedem aici. Deci, Poppy Playtime. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Ok, deci au spus că Poppy Playtime se ocupă foarte mult cu jucăriile pentru copii și în 1000 nu știu cât au murit o familie și hai să vedem. Timeco Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... N-am înțeles. Deci după asta n-am înțeles. Are trebuie... Și cu asta. Nu văd. Oh! Trebuie să ții apăsat. Ok. It's pretty good. Oh, aici o să întâlnim pe Poppy. Sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here. Ce? Trebuie să apăs? Oh, avem energie. Și? Ia vezi. Trebuie să dau aici? Nu trebuie să am ceva sursă. Oh, uitați. Bam. Dar n-are lumină. N-are lumină asta. Deci de aici. Nu merge. Dacă dau așa, nu. Hai să zicem, dăm asta. Doamne, nu. Dăm asta așa. Nu pe sus, așa pe jos. Și așa, așa. Și I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. I'd like to pay you back. There's a train station ok, deci nearby. trebuie și noi cumva să stăm acolo. And I haven't. We're gonna get out of here. Cred. As soon as you get on up here. What? Come on. Oh. While I'm still a doll. What? Don't you want to come with me? You're making me sad. Okay. This pretty good. Ok. Și așa. Și ne ducem. Hey, I'm up here. I see you.
Oh, uite. I should be able to follow you through the fence. This way. Eu nu pot să mă duc acolo. Deci m-am întors. Aici. Aici am făcut curent. Acum pun mâinile. Se deschide poarta. Ok. Dau mâna. Oh, yeah. Aici e un vent. Oh, știu partea asta. Oh, da. Poppy! Listen, I'm going to need you to trust me. Bine. Man, de acum o să fie greu. Da. Ne ducem în tunel și de acum o să fie greu. Ok. Deci. Bam. Este easy. Ha. What? Nu vreau mâna asta. Nu vreau asta. What? Trebuie ceva de aici. Trebuie aici? Nu trebuie. Deci aici. Dar nu pot. Încă ia dacă fac, dar nu, man. Bam. Ține așa. What? Pe și aici. Nu înțeleg. Cum ar trebui să fac? Pentru că... Stați puțin. Ok, deci am văzut cum trebuie să facem. Deci, noi, uite, ne ducem aici. Dăm așa. Uite, trebuie să dăm de ăla. Așa. Facem așa. După aia facem așa. Și după aia așa. Gata. Nu ajungea. Na, bun, și acum trebuie să se deschidă cel... uite aici, la Game Station. Mergem la Game Station, o să ne curem mâna. Da? Ia înapoi. Nu mă las. Hai, mi-mi dă mâna. Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't
The game station is still S-a working. bugurit It complet. will be just like old times. And if you win all 3 games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Puppy. Cum o să facem aici? You're going to have so much fun. Head to musical Asta. memory and Mommy will get Doar dacă things dădeam started. cu mâna albastră. Obey Ne puneam the mâna albastră. rules, or I'll tear you apart and eat your insides while uite cum you're o pune aici, still cum se uită. alive. What? Huh? Ok. Mi-a deschis, mersi. Care atât. Da. Game Station. Deci v-am spus, de aici o să devină mai greu. Mâna verde, mâna verde. Abia o așteptăm. Deci acum cred că trebuie să mergem aici. Preparing for departure. 3, 2, 1. Nu merge. Dar ăsta? Ăsta merge. Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got 3 super duper fun games to play. Ok. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. In a bit. Ok, și ar trebui să se deschidă unul. Oh, da, asta. Aici? Nu? Trebuie să nu... Da, n-avem... aici. Ok. Aici... Nu putem. Aici facem mâna verde. La caseta. Am sfârșit. Ia uitați caseta așa. Și... dăm aici. Dăm așa. Și dăm... aici. Apăsăm. Ok. Face acolo apă. Acum ăsta. Ok. Tare, tare. Apasă. Apasă. Așa. Ok. Ia apa de acolo. Ok, face acolo la mână. Apăsăm aici la mână. Când se face cu roșu. Acum. Încă nu. Ok, acum la mână. Le vopsești. N-are vopsea. Unde ar trebui să mergem? Ia de aici că o avem. Uite, cred că aici. Uite, nu are să... Doamne! Nu pot să-mi cap. Nu pot să intru, dar... Cările astea... Nu bine pot să... Doamne! Era prea întuneric. E foarte, foarte întuneric. Și nu vezi aproape nimic.
Uite aici o vopsea. Cred că de asta avem nevoie. Și până aici. Da, aici. Și atâta. Și acum trebuie să ne ducem aici jos. Ok, și acum trebuie să fie vopsea. Da, acum e vopsea. Și apoi trebuie să apăsăm pe astea cu se vopsește. Ok. Și acum aici. Și apoi luăm mâna verde. Mâna verde. Luăm de aici. Nu de aici. Ok. Trebuie să urcăm aici. Aici. Ne ducem aici, așa. Oh my god. Oh my god. Mov. Playtime. Arată. Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Mom, poți să Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck. Good luck. Green. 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 Still green. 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 Blue. Green. Green. Blue. Blue. Green. Green. Blue. Blue. Red. Round 2. Red. Red. Mellow. Red. Mellow. Mellow. Red. Mellow. Mellow. Blue. Red. Mellow. Mellow. Blue. Red. Red, mellow, mellow, blue, red, violet. Red, mellow, mellow, blue, red, violet. Red, mellow, mellow, blue, red, violet. Bravo! O să pun pe pauză. It broke. Oh my god.
Oh my god, deci m-am chinuit o grămadă, For doing such a să splendid job, fac, oh my Mom god. has decided to give you part of the code for the trade. Look on, Nu mai pot. take it. Pot te rog să plec. Gen sincer m-am săturat. Serios, atât? Nu. Asta se de acum, Ana. Mommy was hoping the Ok. game could last a little longer. It's okay though. Mommy knows other ways to play with you. Mama, deja încep să fie cam greu. Sincer să vă spun, încep să fie cam greu. Are you serious right now? Ok. Deci, lung episodul ăsta. Lung. Facem dreapta. Am serios, acum mai văd ceva. What? Ok, am ajuns aici. Oh my god. Oh my god. Trebuie aici. Și... ce să aici? Pe asta? No, e că nu pot. No, e că nu... Doamne. Eu nu pot să mor pe asta. Ce vrei să fac? Ah, poate pe aici? Nu, nici pe aici. Ah. Cred că... deci... trebuie să luăm de aici energie. Dar... unde o ducem? A, gen acolo? Oh. Trebuie să ne cam grăbim. Trage. Trebuiască să zicem. Bro, dar să mișcă încet. Gen serious right now. Come on. Okay.
Și acum mai facem așa. Ok. Bun. Mai un pic. Apoi. Luam. Așa. Așa, da? Așa, da? Așa, da? Repede. Da? Nu. O, fica fix pe mine. Ok. Încă o dată. Nu merge. Ok, m-am încurcat, așa că o să încheiem episodul acum pentru a face și partea a doua. Nu uitați de butonașul de like și subscribe pentru că mă ajută foarte mult și șpa!